Ia să-ți dau și ție niște fân, că știu că-ți place. Bă, vine repede la baza mea, că am nevoie de ajutorul tău, rapid. Ce-ai făcut? Rapid. Bine, ok. Mai întâi trebuie să trecem de acest munte, că o să-ți fac eu scar aici. Hai, să trecem amândoi. Așa. Ok. Hai, acum să continuăm. Ei, alo, ce faci? Hai, mă, cream că ești mai bun de atât. Pe bune, lasă-le acolo. Aoleu. Alea sunt item useless. Stop the cap. Și trebuie să facem aici un parkour pro. Lord have mercy. Max. De ce un parcur aici, bă? Tot e random, nu știu. Sari în apă. Mi-a avut puțin picioare, dar ok. Hai să apreciem arta aceasta făcută de mine cu Among Us. Și acum problema este la baza mea. Problema este la baza mea, fii atent. Ia, care este problema? Deci fii atent, când deschid chestul și arunc diamantele, nu vor să intre înăuntru. Pe bune? What?